Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint două cuțite Microtech. Ambele sunt clone. Unul este clon 1 la 1, pot să zic, iar cel al doilea nu. Se vede după cutie, cutia nu este inscripționată. Chiar dacă este de o calitate destul de bună, nu este inscripționată. Acesta are și pliant, plus sistemul de desfăcut șuruburile. Este exact ca un cuțit original. Ambele au tacă din Kydex cu sistem de prindere Tek-Lok. Ambele se pot prinde atât la curea cât și agățat la gât. Acesta este cu lamă fixă, iar acesta este automat. Lama este de o lungime aproximativ asemănătoare, în schimb mânerul este ceva mai mare la cel automat. Ambele au o lama groasă de 4 mm, oțel de 2 la ambele. Cel fix are mânerul din G10, iar cel automat are mânerul din dur aluminiu.